Vă salut, dragi prieteni și iubitori ai armelor de foc. Numele meu este Valeriu Macovei și sunt antrenor de tir sportiv. În acest clip vreau să vă prezint conținutul unei cutii în care se află un Glock 45 generația a 6. După cum vă spuneam, haideți să vedem ce se află în interiorul unei cutii în care se află un Glock 45 generația a 6. După cum vedem, cutia este personalizată de la Glock, este convertată în polimer, este destul de rezistentă, astfel încât conținutul să nu fie avariat în caz de contact mecanic. Bun, haideți să vedem ce avem aici. Vedeți? Glock-ul și-a păstrat logo-ul pe cele două clapete de deschidere. La Glock nu văd acele orificii pentru a putea fi închisă cutia, dar vedem ce se află înăuntru. Haideți să deschidem ușor și să vedem ce găsim aici. Bun. Haideți să începem din partea de sus, să vedem ce găsim în acest buzunăraș. Și găsim un certificat de conformitate. Al nostru este luat de la Lotus Distribution România și ne spune că este verificat și de o comisie internațională și îndeplinește toate condițiile specifice ale unui pistol Glock. Bun. De asemenea, mai avem aceste cărți cu instrucțiuni prezente în 4 limbi: franceză, germană, engleză și spaniolă. Da, să vedem ce găsim ca și conținut. Și vedem că avem o grămadă de schițe și fotografii. Uitați, schița și fotografia conținutul. De asemenea, modul în care se încarcă rapid cu dispozitivul de încărcare rapidă, cum se armează, avem fotografii color, de asemenea ne prezintă și un CPS, cum se face, cum se scoate țeava. Deci aici găsim practic toate informațiile de care avem nevoie pentru a utiliza acest pistol. De asemenea, avem și componentele Glock-ului, știm că are 32 de componente pistolul, fiind printre cele mai simple din lume, și până la 59 sunt componentele ce țin de încărcător, arc, împingător și celelalte. Bun, deci găsim aceste manuale de utilizare în 4 limbi. Altceva nu văd să mai fie aici. Vă spuneam că la alte pistoale în trecut era și acea fișă de tragere pe care fiecare pistol este obligat să-l facă la ieșirea din poligon. Știu că Glock-ul folosește pentru orice pistol care iese din producție 6 cartușe. Primele 2 cartușe sunt cu o încărcătură mai mare, cu aproximativ 30%, aducând undeva la 5000 de bari în țeavă, astfel încât să fie testat din fabrică și să fim siguri că țeava nu va ceda. Ulterior, cele 4 sunt cu încărcătură normală, adică undeva la 2500 de atmosfere pe țeavă. Bun. Ce mai avem aici? Înainte să prezint pistolul, avem aceste accesorii. Vedem această perie care este compactă. Da? Prezintă aceste fibre de plastic. Și aici avem atașată și vergeaua de curățare. Vedeți? O înfiletăm astfel încât va fi foarte ușor să curățăm țeava. Și ulterior, dacă dorim, putem pune și avem acest orificiu în care putem atașa un material textil astfel încât să curățăm mai bine țeava, deoarece țeava Glock-ului nu se gresează. Bun. Astea sunt accesoriile pentru curățare. Ce mai avem aici?
Avem aceste două plăsele pe care le putem atașa în partea din spate a mânerului pistol, astfel încât, de exemplu, dacă aveți o mână mai mică sau mai mare, putem mări sau micșora mărimea mânerului pistol. De asemenea, avem și pinii prin care putem să-i prindem, să-i atașăm de mânerul pistol. Bun, să vedem ce mai avem. Da. Având în vedere că Glock-ul 45 generația a 6-a, de fapt toate generația a 6-a vin cu optical ready, deja frezate în manșon, da? Vin deja frezate. Avem aceste, aici văd două, avem aceste trei plăcuțe cu diferite dimensiuni, vedem 2, 4, 3, pe care le putem atașa în condiții în care vrem să atașăm pe slide un red dot. De asemenea, avem și o cheie imbus care ne ajută să desfacem cele două șuruburi. Bun. Ce mai avem? Avem încărcător de rezervă, capacitate de 17 cartușe și acest dispozitiv de încărcare rapidă care ne va fi util pentru o încărcare mult mai rapidă. Și avem și piesa de rezistență. Avem pistolul Glock generația 6. După cum vedem, i-a adus unele îmbunătățiri platformei principale. Vedem această formă ergonomică și această scobitură nouă pe care a adus-o mult mai mare la Glock, Palm Swell se numește, și un trigger mult mai plat, mai flat decât celelalte modele. Bun, și haideți să facem un CPS astfel încât să respectăm regula numărul 1. Da, arma este sigură, arma este goală. Percutăm. De ce percutăm? Pentru că astfel nu o să putem să-l demontăm parțial. Bun. Ce mai avem ca și noutăți? Vedeți aici partea din spate, acest orificiu prin care intră încărcătorul este puțin mai lat. Seamănă cu un magwell. Știți că sunt acele dispozitive care se pot atașa pe orificiul prin care intră încărcătorul, astfel încât să reușim mai simplu și mai ușor să introducem încărcătorul în armă, chiar fără a privi arma. Mergând mai sus, vedem aceste striații care sunt mult mai proeminente și mai prezente pe toate laturile mânerului pistol. De asemenea, ca și noutate, avem această scobitură puțin mai pronunțată, astfel încât pentru o priză dublă, vedeți, degetul mare să prindă foarte bine crosa pistolului. Deci e ambidextră, deci putem și cu stânga și cu dreapta. De asemenea, ca și îmbunătățire, vedeți și aici în partea din față a pus aceste striații și avem și acest prag care ne dă posibilitatea pentru o priză dublă să ținem arma mult mai bine, astfel încât să controlăm mult mai bine reculul. Vă spuneam că aici în partea din spate a făcut acest palm swell. Vedeți, această scobitură este puțin mai adâncă și avem această limbă destul de generoasă. De ce? Pentru ca pistolul să avem un control mult mai bun asupra reculului. În momentul în care pistolul are tendința să urce în sus după ce glonțul părăsește țeava, vedeți, se oprește în palma noastră. Și vă mai spuneam, acest nu e tag well, că nu este, dar ca și concept este un tag rest, da? Și care ne dă posibilitatea să ținem mult mai bine pistolul pe timpul
tragerii. Deci, cam asta găsim în interiorul unei cutii în care se află noul Glock 45 generația a 6-a. De asemenea, în alt video o să fac o comparație între acest Glock 45 generația a 6-a și un CZ-P10SC. Și acolo o să le fac și demontarea parțială a ambelor pistoale și o să vă spun câteva caracteristici ale acestora. Deci, aceste componente le găsim în cutia unui Glock 45 generația a 6-a.